Bună ziua! În județul Caraș-Severin, procesul de votare a început la toate cele 364 de secții de votare, fără a fi înregistrate incidente deosebite. Până la acest moment nu au fost sesizate incidente electorale sau evenimente de natură să afecteze desfășurarea procesului de votare. Cu privire la situația prezentată în spațiul public, înregistrată într-o localitate din județ, referitoare la prezența unui număr mare de persoane la secții de votare, precizăm că la nivelul secției 1, Poliție Rurală Reșița, sunt în desfășurare cercetările în cadrul a 4 dosare penale înregistrate anterior pentru săvârșirea infracțiunilor de fals în declarații, fals material în înscrisuri sub semnătură privată și uz de fals, pentru stabilirea cu exactitate a legalității emiterii documentelor de stabilire a domiciliului sau a reședinței pentru mai multe localități din respectiva comună. Cercetările se desfășoară sub coordonarea unui procuror de la parchetul de pe lângă judecătoria Reșița. Suplimentar, până la acest moment, polițiștii au efectuat verificări cu privire la legalitatea emiterii documentelor către persoane din respectiva unitate administrativ-teritorială, iar rezultatele verificărilor au fost transmise structurilor cu competențe de a dispune în consecință. Referitor la un banner amplasat pe imobilul unui cetățean din comuna respectivă, situat în proximitatea secției de votare, precizăm că la solicitarea președintelui secției de votare, bannerul a fost îndepărtat. Toate structurile teritoriale ale Ministerului Afacerilor Interne din județul Caraș-Severin desfășoară activități în sistem integrat pentru a asigura exercitarea dreptului la vot în condiții de siguranță și pentru a verifica și sancționa cu celeritate orice semnalare de incident sau încălcare a normelor legale cu respectarea principiilor care guvernează conduita profesională: legalitate, echidistanță, imparțialitate, disponibilitate și cu prioritatea interesului public. Situația la secția de votare numărul 363 Zorlențu Mare este sub control, iar pentru prevenirea oricăror incidente a fost suplimentat numărul forțelor de ordine, polițiști și jandarmi care acționează în zonă. Aveți dreptul la vot dacă aveți 18 ani împliniți și nu v-a fost interzisă exercitarea acestui drept prin hotărâre judecătorească definitivă. Puteți vota astăzi, 9 iunie, între orele 7:22. Alegătorii care la ora 22 se află la sediul secției de votare, precum și cei care se află la rând în afara sediului secției de votare pentru a intra în localul de vot, pot să-și exercite dreptul de vot și pot vota până la cel mult ora 23:59 de minute.